mă uitam la mânuțele ei, erau toate tăiate și erau arse pe mâini, pe mâini, pe picioare. Cu suspectul principal în spatele gratiilor, dublul asasinat de la Iași este departe de a fi elucidat. Cazul este foarte îngreunat de faptul că nu au fost găsite arma crimei și nici telefoanele victimelor. Nu știu nimic de ancheta, ancheta este secret. Din ce cauză s-a împotmolit ancheta într-unul dintre cele mai bizare cazuri de omucidere ale ultimilor ani? Și de ce este teamă avocatului principalului suspect să vorbească? Aflați duminică după amiază de la 2:30 la Asta e România.